Bine v-am găsit, bine v-am regăsit, dragilor din Zodia Rac, oriunde v-ați afla. Suntem din nou împreună la o nouă lectură pentru următoarea săptămână, acestei ultime luni din an, mai precis, perioada cuprinsă între 15 și 21 decembrie inclusiv. Așa că, dragilor, toți cei care aveți soarele, luna, Venus, ascendentul în această zodie a racului, această lectură este de asemenea și pentru voi. Desigur, dragilor, nu uitați că este o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce rezonează cu voi. Iar restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că, sigur, sunt pentru alte energii, care într-o mai mică sau mai mare măsură au o legătură cu Zodia Rac. Încă de la început vă cer scuze pentru voce. Eu nu știu, o răceală, o gripă care mă supără de vreo 2 săptămâni, care m-a și împiedicat să îmi țin programul pe care deja mi-l planificasem de lecturi. Eu sper să mă înțelegeți cât mai bine, să mă auziți cât mai bine. Și zic să trecem la treabă. Avem o carte care mi-a ieșit aleatoriu, s-a întors. Avem numărul 29, ne vorbește despre iubire. Avem planeta Venus. Se pare că sunteți în această săptămână într-un mod cu totul și cu totul diferit. Probabil că vă veți relaționa cu ceilalți. Cum vă relaționați voi atât pe plan afectiv, pe plan estetic, de ce nu? Și, în general, cum vă relaționați voi cu dorințele voastre proprii, cu ceea ce vă face pe voi să vă simțiți bine, în pielea voastră, așa cum sunteți voi. Pentru alții, această carte îmi poate vorbi de nevoia de iubire din partea altor energii sau de faptul că nevoia de a fi recompensați. Este o săptămână, zice eu, importantă pentru alții dintre voi, în care anumite dorințe se activează. Dar haideți să vedem ce este important de știut în general pentru dragii mei din Rac în săptămâna 15-21 decembrie inclusiv. Ce este important de știut pentru voi, dragilor? Dragilor, important de știut pentru voi, probabil că are legătură cu zodia Balanță. Ori poate că unii dintre voi aveți un ascendent, sau Luna, sau Venus, dar în special un ascendent în această zodie a Balanței, ori poate că energia unei persoane să aibă de văzut cu această zodie. Ca și numere, avem numărul 10, numărul 1, numărul 47 sau numărul 11, care este un număr maestru și care ne vorbește de intuiție. Ne vorbește de acea unire între partea masculină și partea feminină, între corp și spirit și suflet. Sunteți mult mai carismatici, probabil în această săptămână. Veți folosi foarte mult intuiția voastră pentru a-i ajuta poate pe alții. Numărul 11 este, aș putea să zic, ca un portal de energie care cumva vă invită să priviți în interiorul vostru, să vă aliniați viața
cu ceea ce își dorește și sufletul vostru. Și asta zic eu că este un lucru foarte important. De asemenea, avem Soarele, dar avem și un Saturn. Avem Soarele care ne vorbește de căldură, de optimism. Este, aș spune, Soarele în general reprezintă esența, reprezintă acea construcție mentală care vă definește pe voi ca și persoane, cum sunteți voi ca indivizi, ce credințe aveți, atât vis-a-vis de voi, cât și vis-a-vis de ceilalți. Cum să spun eu, ce este important, ce rol important joacă aceste valori ale voastre, aceste principii ale voastre atunci când luați decizii. Felul în care voi gestionați relațiile cu ceilalți. Soarele de asemenea definește foarte mult personalitatea voastră și forma în care voi ieșiți în evidență, identitatea voastră, dar și potențialul vostru. Pe lângă acest aspect îl avem pe Saturn, care reprezintă disciplină, reprezintă responsabilitate, care indică unde trebuie să pui limite și unde nu mai trebuie să te limitezi. De asemenea, Saturn ne vorbește foarte mult de lecțiile voastre de viață, din care trebuie să învățați, de acele situații care durează poate de prea multă vreme și unde poate unii dintre voi n-ar trebui să vă mai limitați, dar alții poate chiar ar trebui să puneți anumite limite altor energii, ca să puteți să avansați și în același timp să învățați anumite lecții importante pentru voi. Dacă vorbim de cărți, avem cadou, avem această energie a balanței. O energie a balanței care în general se axează foarte mult pe relații. Zodia balanță este zodia care, cum să spun eu, care în permanență, toată de-a lungul întregii vieți, caută acest echilibru. Faptul că chiar dacă sunt persoane afectuoase, care au o mare dorință de a trăi în relații, indiferent că sunt relații interumane, sociale sau de pereche, într-o anumită armonie, într-o anumită pace, e posibil ca voi să aveți niște așteptări în această săptămână și cu predilecție cei care aveți un ascendent în această zodie a balanței, e posibil să fiți un pic dezamăgiți de anumite persoane, să zicem așa, nu tocmai cinstite. Dar sunt anumite persoane care pot ocupa poziții publice. În general, zodia balanță este zodia care nu prea iartă ipocrizia sau superficialitatea. Este o zodie de aer. Așa că cei care aveți ascendentul în această zodie, probabil că veți fi destul de categorici în această săptămână, chiar dacă aveți soarele în rac. Faptul că avem această insulă pustie, asta îmi spune că e posibil ca în această săptămână să aveți un sentiment de neputință, de parcă cumva nimic nu mai dă rezultate. Și apare această tendință de a abandona, tocmai din cauza, cum să spun eu, acestor persoane care și a ipocriziei lor, a faptului că spun una și fac alta. Și apare într-adevăr, adică nu mai există un motiv, o motivație. Tocmai de aceea ne-a căzut să încep oarecum și în mod special țin să accentuez pe partea mai mult relațională, să se înfiri pe acea idee, aici e un loc pustiu, aici eu nu mai am, într-o relație, nu mai am un sol fertil. Cumva
ajungi în acea stare în care îți spui tu însuți, că parcă nu mai ai nicio motivație să rămâi, poate într-o relație, într-o conexiune, la un job, într-o anumită situație specifică pentru voi. Speranța există, doar că, din păcate, aș spune că există, cum să spun eu, există o viziune și un simț ascuțit al dreptății, care la un moment dat, probabil către sfârșitul săptămânii, vă dați seama că poate acel ajutor nu mai ajunge sau acele acorduri nu mai sunt îndeplinite, da? Sau ceva nu mai dă rezultate. E posibil ca pe partea asta relațională, în dragoste, să existe o lipsă de comunicare sau relația cumva este un pic superficială și nu-i vedeți un sens. Poate există o absență. De asemenea, cei singurei în această săptămână posibil să vă încerce un pic o senzație de singurătate, atât la nivel fizic, cât și la nivel sentimental. Haideți să vedem totuși ce ne spune și tarotul Oshozen. Ce vine pentru dragii mei din RAC în săptămâna 15-21 decembrie. Aș spune că nu este tocmai cea mai bună, ca să zic așa, săptămâna voastră. Totuși, ce mă intrigă, faptul că avem acest cadou. Și aici, intuitiv, îmi vine să vă spun acest mesaj. Dragilor, 10 ca și număr, un 10 este sfârșit și de la capăt este 1 la un nivel mult mai înalt. Și chiar că dacă de multe ori atunci când se termină ceva în viața noastră și noi o luăm ca pe o energie negativă, de fapt, pe măsură ce trece timpul, realizăm că dacă acel lucru la un moment dat nu se termina, probabil că noi nu puteam să avansăm, nu? Sau nu se schimba ceva în viața noastră. Am văzut mesaje de la voi, nu am mai putut să răspund din cauza stării de sănătate, dar am reușit să citesc așa cât am putut și sunt mulți dintre voi care îmi spuneți: la mine nu se schimbă nimic de 6-7 ani sau nu știu cât timp. Dragii mei, ca să se schimbe ceva, noi suntem schimbarea în primul și în primul rând. Pentru că Dumnezeu ne-a lăsat această posibilitate de a alege liberul arbitru, pe care noi trebuie să-l folosim cu înțelepciune. Și în momentul în care noi nu pornim această schimbare, schimbarea nu va ajunge și ne vom plafona în aceleași lucruri, ca de obicei. Un exemplu cel mai simplu și închid această paranteză. De ce? Pentru că de multe ori viața apare ca un cadou. În momentul în care te ajută să închizi o situație, ea poate să vină, să te îndemne, dar dacă tu nu acționezi, acel lucru nu se va termina. Și un exemplu, cel mai bun exemplu. De exemplu, vorbim de culori. Dacă eu port în permanență, timp de 5 ani, aceeași culoare, negru, de exemplu, n-am nimic cu culorile, vreau să încerc să mă fac cât mai mult înțeleasă. Și stăm decât cu negru. Negru se știe, există o anumită reacție pe care noi o avem vis-a-vis de anumite culori. Da? Când vedem un galben, când vedem un roz, când vedem culori calde, culori deschise, da? Ne dă o altă stare. În momentul în care eu port aceeași culoare, an la rând, și spun, păi nu se schimbă nimic.
am aceeași stare negativă, am aceeași stare de spirit joasă, acea vibrație jos. Fă o schimbare, schimbă culoarea, sau schimbă locul, sau schimbă persoana, sau schimbă modul în care vezi lucrurile. Schimbarea trebuie să plece întotdeauna de la noi. Și am închis această paranteză și haideți să vedem ce ne spune tarotul. Vai, deci e fatal cu vocea. Aveam în cap să fac atât de multe lucruri. Sper să le fac până la urmă. Dar sănătatea este importantă, zic eu, pentru toată lumea. Haideți să vedem. Dragilor, avem la... Cum sunteți voi acum? Avem răbdare. Este un 7 de monede. Se pare că sunteți într-un moment în care vreți să obțineți lucruri rapide, într-o manieră foarte ușoară. Este adevărat. Se poate întâmpla să și reușiți, să găsiți o soluție de moment. Totuși, aș spune că mintea voastră în acest moment este preocupată de ceva mult mai ferm, mult mai pe termen lung. Probabil că unii dintre voi sunteți într-un moment în care aveți această capacitate să lăsați deoparte ceea ce este inutil și să depuneți un pic mai mult de efort pe acele lucruri care să-ți aducă beneficii pe termen lung. Se pare că unii dintre voi în această săptămână nu vă place să mai pierdeți timpul în lucruri care poate nu vă generează nimic foarte rapid. Dar în același timp, această carte ne vorbește de răbdare. Răbdare vis-a-vis de investiții pe care voi le-ați făcut cu ceva timp în urmă, indiferent de ce investiții vorbim, că sunt de bani, în special aici mi-apare oricum partea materială, că sunt de carieră profesională, că sunt în relații, ați investit ceva unde voi vreți să vedeți rapid rezultate, doar că cumva vorba lui Caragiale, un pic de răbdare cu anefănică, deci trebuie să mai aveți un picuț de răbdare. Oricum, din ce văd eu aici, ceva semne vor apărea în această săptămână vis-a-vis de situații care pe voi vă interesează în mod deosebit, de acel aspect al vieții unde voi ați făcut o investiție, indiferent că investiția este sub formă de bani, de sentimente, de energie, de muncă. Ce nu puteți voi, ce se ascunde, ce nu puteți voi vedea, faptul că vine o renaștere, dragilor. Faptul că, așa cum bine am văzut aici cu această insulă pustie, veți fi într-adevăr decepționați, dar de fapt aceasta este, ca să zic așa, ultimul capitol vis-a-vis de o problemă cu care voi v-ați confruntat pentru o perioadă prea lungă de timp și care a ajuns la momentul său final sau va ajunge la momentul său final, unde chiar dacă voi ați avut, să repetă, după cum bine vedem avem cifra 10 și încă o dată cifra 10, este ceea ce voi nu reușiți să vedeți, că de multe ori Dumnezeu nu ia pe calea aia mai grea, mai cu hopuri. De ce? Pentru că numai în felul acesta, tocmai de aceea îl avem pe Saturn, numai în felul acesta putem evolua, putem învăța din greșelile noastre, din experiențele pe care le avem cu toții de-a lungul vieții. Deci voi chiar dacă nu le vedeți, totuși trebuie să vă spun că toate aceste momente, poate de decepție, de descoperire a ceva ascuns, care aduce cu sine o schimbare destul de dramatică, trebuie să vă spun că veți depăși acest impas și o lungă perioadă de timp, pentru că Saturn îmi vorbește de lungi perioade de timp, de ani. Pe o lungă perioadă de timp nu vei mai avea parte de ele. Da? Dar va fi ceva marcant, care te va
te va ajuta să renaști, să te transformi și să vezi, să capeți noi valențe, să capeți noi lecții de viață. Mergem mai departe. Ce este important pentru voi în această săptămână? Să scăpați de o energie destul de stresantă sau de o situație stresantă. Trebuie să vă spun că parcă intuiți, există o energie poate lângă voi care are o ipocrizie, lucru pe care l-am discutat vis-a-vis, mai ales și care aveți un ascendent în balanță. Deci această ipocrizie pe care voi nu o suportați la persoanele care de față cu voi au un comportament și în spate de fapt sunt cu totul și cu totul alte persoane care ceva nu le convine. Voi sunteți pe o poziție de putere și sunteți conștient de acest lucru. Asta e ceea ce voi puteți percepe. E ca și cum mai spune, indiferent ce vine, eu pot să mă descurc, sunt intangibilă, pot să fac față. Dar cum am mai spus, eu zic că intuiți și aveți o răbdare poate cu această energie. Poate să fie la locul de muncă, poate să fie legat de bani, poate să fie legat de relații. Este ceva aici care sunteți conștienți că în orice moment ar putea să vă înțepe așa, să nu mai vă vadă atât de sus și atât de bine, poate. De ce anume ar trebui să știți? Că vor veni vremuri bune, că poate veți interacționa cu anumite zodii de pământ, Taur, Fecioară sau Capricorn, sau că există o energie suspusă, ca să zic așa, care vă poate oferi un sprijin financiar, poate într-o anumită situație, că este cineva care are o ambiție să-i ghideze cumva pe alții, dar mai mult cu ajutorul banilor, ca să spun așa, în mare parte. Pentru cei care aveți poate un ascendent într-o zodie de pământ, Taur, Fecioară sau Capricorn, dragilor, voi sunteți foarte siguri pe voi. Veți reuși să vă restabiliți din punct de vedere economic. Puteți primi un ajutor în care o situație legată de bani să se încheie într-un mod mai bun, mai fericit. Aș spune că sunt mari șanse ca cineva să te poată ajuta să obții un anumit beneficiu sau poate chiar un nou job. Pot să vă intre bănuți în această săptămână, da, să intrați așa într-o fază cumva de extindere din punctul ăsta de vedere, în urma muncii pe care voi ați depus-o. Ar fi indicat ceea ce trebuie să știți, să vă asumați decât acele riscuri strict necesare și nu mai mult. Să nu vă hazardați, să nu uitați, să fiți calculați. Iar dacă avem, să zicem, vorbim de partea asta sentimentală, se pare că pentru a rezolva o anumită problemă la nivel relațional, sentimental, este nevoie de foarte multă onestitate, de foarte multă cinste. Și mai ales pentru cei care poate aveți probleme în relație tocmai din cauza situației financiare destul de precare, poate să fie și acest lucru. Acestea vor trece, dragilor. Da, acestea vor trece. Iar cei singurei, aș spune, fiți voi. Fiți voi înși vă, indiferent cu cine vă întâlniți, indiferent pe cine căutați, fiți voi. Păstrați-vă autenticitatea. Se vorbește foarte mult în această lectură de ipocrizie și de faptul că nu trebuie să arătați lumii altceva decât sunteți. Asta vă face unici și autentici. Deci anume trebuie să țineți voi cont în această săptămână că sunt lucruri care trebuie să le lăsați în urmă, dragilor, la nivel emoțional, la nivel sentimental. Și când mă refer la acest lucru, nu mă refer neapărat la sentimente și emoții de iubire, nu. Noi avem o multitudine
multitudine de trăiri emoționale. Avem, ura este o trăire emoțională, cum e și iubirea, cum e și supărarea, cum e și tristețea. Astea sunt trăiri, sunt emoții care, desigur, pot avea o energie pozitivă, pot avea și o energie negativă. Lăsați ceea ce nu vă mai folosește, dragilor, ceea ce nu vă face bine. Aceste trăiri, aceste emoții, care știți că nu vă duc nicăieri. Este un lucru important de care voi va trebui să țineți cont. Puteți să aveți surpriza în această săptămână pentru cei care, de exemplu, căutați un job, să vi se ofere ocazia unui interviu, să zicem, care să n-aibă nimic cu ceea ce tu cauți. Dar asta e ceva nou. Alții, de exemplu, pot obține un job, dar cu necesitatea de a te muta într-o altă locație sau să schimbi pur și simplu cariera. Putem vorbi și de anumite riscuri de care va trebui să țineți cont atunci când vorbim de căutarea unor noi forme de a obține bănuți. Iar în ceea ce privește planul sentimental, se pare că decizia e la voi, dacă terminați o relație sau nu. Și asta e indiferent cât timp a durat această relație sau durează. Pentru că mulți dintre voi probabil că ați așteptat până este momentul potrivit să iau această decizie. Acest moment potrivit în realitate nu există. Mai ales pentru acest tip de situații. Important este, dați-vă timp să vă obișnuiți cu deciziile pe care le luați și să vi le asumați. De asta trebuie să țineți cont. Care este sfatul cărților, dragilor, pentru voi? Moralitate. Moralitatea este, de fapt, acel rege de spade. Acel rege de spade care vine și spune, Doamne, este foarte ok să-ți folosești creierul, inteligența, istețimea, dar în același timp să reușești cumva, și aici este foarte interesant că apare energii de aer, gemeni, balanță sau vărsător. Cumva cărțile de tarot îți sugerează că atunci când reușești, poate să judeci imparțial o anumită situație, o anumită relație, este important să, totuși, să nu îți îngropi sentimentele, pentru că există această tendință atunci când suntem răniți să ridicăm un zid și să nu ne mai dăm voie să iubim, să nu ne mai dăm voie să simțim. Nu ridicați acest zid. Fiți mai, cum să spun eu, cu această moralitate, da? În primul și în primul rând, încercați să vedeți lucrurile atât din punct de vedere rațional, dar și emoțional. Și asta cu precădere pentru cei care știți că aveți un ascendent într-o zodie de aer. Zodiile de aer, în general, sunt foarte raționale, iar voi sunteți o zodie de apă. E ca și cum, nu? Ia imaginați-vă ce iese dintre apă și aer. Da? Cam cum este combinația. Apa se transformă ajutată de aer. Da? În așa fel încât să existe un echilibru între ce este rațional și ce este emoțional. Cam ăsta ar fi sfatul, dar totuși nu vă închideți. Haideți să vedem și un mesaj din grădina sufletului. Ia să vedem. Avem numărul 33, un număr maestru, dragilor, care ne vorbesc este maestru vindecător. Este acel ghid spiritual care reprezintă
compasiunea, care reprezintă o conștiință mult mai ridicată. Cumva ne vorbește de acea iubire necondiționată, de acea iluminare, de acele influențe pozitive care de multe ori pot veni și de la alții, cât și de la voi. Spune așa: ascultă cântecul etern al sufletului tău, simte-l și învață să ai încredere în el. Este de fapt, exact cum am mai spus, acel ghid spiritual care încearcă din punct de vedere atât spiritual cât și compasiv, da? E acea iluminare, acele influențe pozitive pe care voi le puteți avea vis-a-vis de ceilalți, dar în mare parte acest număr, maestru, își cere să păstreze acel echilibru pentru a nu cădea în indecizie, în instabilitate și în gelozie sau în o super protecție. De multe ori, și dacă suntem super protectivi, putem face rău fără voia noastră. Și se întâmplă de multe ori din dorința de a face bine sau din dorința de a proteja fără să ne dăm seama, putem face și totuși ceva negativ. Iar această frază, ascultă-ți inima eternă a sufletului tău, simte și învață să ai încredere în ceea ce spune, este de fapt exact ceea ce am văzut chiar poate de la prima carte, în care într-un fel sau altul nu trebuie să existe un echilibru între ceea ce tu simți, ce-ți cere ție propriul suflet, dar și ce-ți cere mintea, istețimea, partea rațională. Bun, dragilor, cam atât am avut pentru voi. Îmi cer încă o dată mii de scuze pentru voce, sper să-mi revin până la lectura viitoare. O săptămână minunată, dragilor, o săptămână așa cum vă doriți voi și până data viitoare tot binele din lume și desigur să fiți iubiți, dragilor.